Suntem în legătură cu nebunii? Ia, bună ziua! Ia uite, băi, băiatule, cine e acolo, mă? Nasrin, te ascult! Am o surpriză, așa că haideți să ne îndreptăm spre cel care ne va face surpriza și nu numai nouă, ci... Bună, Cătălin! Vorbesc cu colegul nostru de la Antena Start, care ne-a pregătit o surpriză și nu numai nouă, cum spuneam. Te las pe tine să începi. Mulțumesc frumos, Nasrin. Vreau să-i mulțumesc frumoase mele soții pentru cei 16 ani că suntem împreună. Îi mulțumesc din suflet și pe această cale aș vrea să-i fac o surpriză frumoasă, pentru că acum 16 ani nu am cerut eu în căsătorie, ci ea m-a cerut pe mine și acum în această seară aș vrea să fac să cer eu pe ea în căsătorie. Foarte frumos. Mulțumesc mult. Voi doi sunteți amândoi colegii noștri. Ea nu știe despre ce e vorba, da? Nici o formă nu știu. Ne îndreptăm așa ușor peste ea. La Miki, hai să vedem. Miki a noastră, care este colega noastră și o iubim mult de tot. Habar n-a avut ceea ce se pregătește. O să vă las pe amândoi. Mulțumesc mult de tot. Miki, știu că sunt mii de cuvinte frumoase pe care tu le meriți. Nu le cunosc pe toate ca să ți le spun. Așa? Îți mulțumesc din suflet pentru cei 16 ani care mă suport. Vreau să spun, dacă vrei să fii soția mea. Haideți să cântăm mireasă. Așa maneta un gram din dragostea mea. Aș cumpăra lumea toată și hai să cântăm mulți ani trăiască. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani, să trăiască, cine să trăiască, la mulți ani. Trăiască, Miki să trăiască, la mulți ani. Să trăiască, soțul să trăiască, la mulți ani. Ia-ți mireasă ziua bună. Miki, cum te simți, Miki? Ai emoții, habar n-aveai ce se întâmplă. Aștept de 16 ani. Iată zilele ăsta! 16. Am așteptat până acum, credeam că nu o să mai ajungi. Tremur toată. Tu, da eu. Trebuia să, dacă nu ajungea nici în momentul ăsta, mă așteptam încă 16 Și ani. acum 16 ani l-am cerut eu pe el de că sunteți soț. Ba mai mult, l-am trecut pragul. De 16 ani, să știu. Te iubesc mult. Da, dragostea îți rupe casă de piatră la mulți ani. Cristi, cred că vezi că aici sunt... Cum să câștig pentru Margherita două versuri. Aoleu, m-aș mărita, măi, dar n-are cine mă lua. Aoleu, m-aș mărita, măi, dar n-are cine mă lua. Că sunt mică și sânea și mă cer. Pe logonicul tău. Logonicul Margheritei.